O venit moșul. Du-te vezi la brad. Ce-i acolo? A cui să le tata? Ce sunt alea? Da. Nu-mi place. Nu-ți place? Dar Nu ce? ai place. Așa De. trebuie. Așa trebuie. Asta. Ce e acolo, mama? O parcare mare? Un garaj? Ia, ce-a dus moșul? Ce faci cu garajul ăla? Le pui acolo toate mașinuțele tale? Da, mama, du-te stingi un pic becul să vedem că, uite, Nu bune asta. Nu toate bune. nu le-a aranjat bine moșul. Nu. Păi, o să le scoți tu și o să le aranjezi tu. Așa? Ce ăla? Oi, că și lumini are, bebe. Așa de e. Da.